Salut! În episodul de astăzi am venit în Londra de la mare, adică în Brighton, un fel de Sinaia așa, dar la mare. În episodul de astăzi am venit pe coasta de sud a Angliei pentru a vizita Brighton, recunoscut drept unul dintre cele mai fericite și mai cool locuri din Marea Britanie. Situat la numai 75 de km sud de Londra, de unde și numele de Londra de la mare, Brighton, jumătatea celebră a orașului Brighton and Hove, atrage numai puțin de 8 milioane de vizitatori anual. În episodul de astăzi vom vizita cele mai importante 3 puncte de atracție din Brighton și, pornind la drum cu îndemnul meu adresat vouă să dați like acestui video. Asemănarea cu Sinaia pe care am făcut-o la începutul acestui episod se referă nu numai la faptul că este destinația de weekend preferată de locuitorii capitalei, dar, ca și Sinaia, Brighton este o fostă reședință regală. De fapt, The Royal Pavilion este o fostă reședință regală. Construcția acestui palat a început în anul 1787. În anul 1850, regina Victoria, nemulțumită de lipsa de intimitate a acestui loc, a decis schimbarea reședinței regale de la mare și a vândut palatul orașului Brighton. În timpul celui de-al doilea război mondial, din ordinul direct al lui Hitler, armata germană nu a avut voie să bombardeze The Royal Pavilion. Liderul nazist plănuia ca, după cucerirea Marii Britanii, să stabilească birourile aici. Pe 29 martie 2014, pavilionul regal din Brighton a intrat în istorie ca locul unde a fost oficiată una dintre primele căsătorii între două persoane de același sex din Marea Britanie. Un alt pol important în Brighton, The Palace Pier, este cel mai vizitat obiectiv turistic din afara Londrei, din Anglia, cu peste 4,9 milioane de vizitatori în 2019. Inaugurat în anul 1899, Brighton Pier este ultimul construit și singurul ponton încă funcțional dintre cele trei care au existat odată în stațiune. Partea unui oraș modern și vibrant, parcul de distracție de pe Brighton Palace Pier se simte ca o întoarcere în anii 80, cu jocuri tip arcade, cu bombe și fel de nebunii sclipitoare și aproape psihedelice. De fiecare dată o experiență unică. Check the mic and make sure it sound right, boys. Un alt punct de reper important pe harta Brighton, The Lanes, este denumirea unui labirint de străduțe, alei și ganguri care formează poate cel mai hipster cartier din Marea Britanie. Magazine de bijuterii, galerii de artă, saloane de tatuaj, magazine de viniluri, cafenele, baruri și restaurante vegan au luat locul a ceea ce a fost inițial micul sat pescăresc Brighton. Pe zidul unui pub din această zonă din Brighton, celebrul street artist Bansky a printat în 2004 unul dintre cele mai cunoscute stensiluri ale sale, The Kissing Cops. În 2008, grafitiul original a fost demontat și vândut de proprietarul clădirii unei galerii de artă din New York și înlocuit cu o reproducere. Înainte de a trece la clipul următor, dați un like acestui video, abonați-vă la canal și apăsați clopoțelul de notificări. Mersi și până data viitoare, pa! Super tare, nu?